La aniversarea a 20 de ani de căsătorie, un român, Gheorghe, decide să organizeze o petrecere acasă. Invită rude, vecini și, bineînțeles, pe Giano și Ilonca, prietenii lui unguri, de ani buni stabiliți în România. Totul era pregătit: sarmale, friptură, țuică de prune și muzică de voie bună. La un moment dat, Gheorghe se ridică de la masă, ține paharul în mână, își drege vocea și zice rar, cu grijă, ca să înțeleagă și Giano: „Dragii mei, aș vrea să-i mulțumesc lui Dumnezeu pentru cei 20 de ani minunați, petrecuți, alături de soția meu.” Toți de la masă încep să zâmbească. Giano, politicos, dar și un pic înțepător, îl corectează: „Gheorghe, se zice soția mea, nu soția meu.” „De soția mea,” îl corectează prietenul maghiar. „Alături de soția ta sunt doar de 4 ani. Giano, de asta ne-am cunoscut noi.”